cheers ca între doi influencer. Îți mai aduce aminte când nu înțelegeai cu ce mă ocup și mă mai întrebai și când o să-mi iau un job adevărat? Cum aș putea să uit? Dar eram foarte fericită, sincer, și bucuroasă că faci ceea ce îți place. Iar acum ești cel mai mare fan al meu, ca să nu mai zic că ești mare specialistă în modă. Deci, fără discuție, specialistă, nu încap niciun dubiu. Datorită ție. E important să primești sprijin la început de drum, încurajare pe parcurs și să testezi lucruri noi. Iar noua campanie de la ING susține oamenii să testeze printr-o super ofertă. Primești până la 800 de lei, Didi, Wow, dacă îți faci wow, cont la wow. ING și dacă recomanzi și prietenilor, primești 200 de lei pentru fiecare dintre ei. Chiar așa? Da, Aș vrea și eu. bineînțeles că poți să testezi și tu, că doar și tu ești la început de drum profesional ca influencer, Vai. nu?